Da. Hai, mai taie din ele de le drept. Cunosc, da, branconier. A fost înainte. Nu e polițist? Da. Hai, mai taie din ele de le drept. Avem acum la cronică doi polițiști. Unul este civil și celălalt în uniformă. Unul e abțiguit și aflat în exercițiul funcțiunii și celălalt e și el puțin obosit, dar măcar în timpul liber și la volan. Dânsul este, îl cunosc, este un coleg de-al meu, ofițer la Poliția Balș. Nu știu, a băut, a consumat alcool. Da, o să facem ce a consumat alcool. Mergem la sânge, nu am consumat niciun alcool și mergem la... În ce calitate mă verificați noastră? Ai apel la 112? Sunt ofițer superior, îl anunțăm șeful poliției. Păi acum aia va eu, lăsați că l-anunț eu. Nu accept nicio fiolă, fiindcă nu mai e... Nu e mașină care... Dar tu mă dracu, nu te mai ține după mine. Lasă-o-mi face, uite, stau în mașina mea și gata. Dom'le, că făcurăți poliția, dă-le, dom'le. Când era cearta mai întâi, printre polițiști adjective, hop, s-a insinuat și un pădurar, care îl știa pe infractor, că doar el l-a prins odată la braconaj. Cunosc, da, branconier. A fost înainte. Nu e polițist? Da, a fost și branconier. L-am prins eu la branconaj, la caprigoara, la iepuri. Da. Într-un final, speriat de colegul șprițuit și de pădurar, polițistul sub acoperire, a luat-o la goană pe câmp. Da, doamnă, vedeți, eu am dat tot concursul. A doua zi s-a prezentat la serviciu ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Ba mai mult, avea și ceva explicații pentru fuga rușinoasă. Am plecat datorită că am considerat că viața mea a fost pusă în pericol. Da. La acel bărbat cu mustață, nu spunea braconerule, o să te termen, o să te omor, o să... Era un bărbat de 1,5 m. Dar nu contează înălțimea, domnul, buturuga mică poate răsturna carul mare. Hai, mai taie din ele de le drept. Cam asta este poliția română în 2010, într-un stat integrat în Uniune. Dacă ar vedea ea din Germania filmulețul ăsta, și-ar pune mâna în cap. Ia uite pe cine am primit în Uniunea Europeană. Na. Da, a fost și branconier. L-am prins eu la branconaj, la caprigoara, la iepuri. Da. Hai, mai taie din ele de le drept.